Haideți să începem. Pe subiectul preferat și anume Usana. O prezentare scurtă de 30 de minute la ceea ce înseamnă Usana și cum am ajuns eu practic la Usana. Întâi să mă prezint. Sunt Ionuț Ciurea, sunt arhitect cu 18 ani de experiență în câmpul muncii, ca să-i spun câmpul muncii. Așa, și am cunoscut sau am auzit de Usana în anul 2012, când fratele meu mi-a deschis ochii în ceea ce înseamnă un stil de viață sănătos. Îți mulțumesc pe această cale, Viorel. Ei bine, cum am ajuns eu să mă implic în proiectul Usana? Ei, ăsta este unul dintre motive. Era anul 2009-2010, când era foarte, foarte mult de lucru și am ajuns să am aproximativ 132 de kilograme. Era înfiorător de mult. Înfiorător de mult. Nu mai puteam. Mă dureau tot ceea ce înseamnă încheieturi. Genunchii îmi erau praf și atunci a trebuit să fac o diferență în viața mea cumva pentru a-mi îmbunătăți starea de sănătate. Și am început să fac, să-i spun, alegeri educate. Cum? Prin a mânca cât de cât sănătos și cât mai aproape de pământ. Cât mai mult verde în farfurie, cam aproximativ 80% din timp să rămân în zona verde, iar 20% să rămân să-mi pot permite luxul de a face și mici abateri de la subiectul sănătos. Am ajuns ca din 2009 până în 2018 să fac o tranziție foarte mare și o schimbare foarte mare în viața mea. Astfel am ajuns să eliberez din corpul meu aproximativ 20 de kilograme de, pot să spun, grăsime. În momentul de față fac sport cât pot eu de mult, mă implic cât pot de mult în activități sportive, urc pe munte, joc tenis, merg foarte mult pe jos, aproximativ, cam între 8 și 10 km zilnic. Pe lângă asta, pe lângă produsele de micronutriție și ceea ce mănânc, m-au convins și cremele Celaviv. Și la fel, o schimbare fantastică în numai 2 săptămâni de folosire. Dar asta este partea a doua. Două provocări care se adresează tuturor generațiilor. Sănătatea fizică și sănătatea financiară. Dispuneți de ambele? Ei bine, în momentul în care a venit criza, eu aveam în momentul ăla toate ouăle în același coș. Tot ceea ce produceam numai și numai din meseria mea de arhitect, care, nu pot să mă plâng, este o meserie bănoasă. Dar când a căzut tot ceea ce înseamnă piață imobiliară, atunci am căutat să văd și planul B. Ei bine, aici intervine Usana. Pe lângă sănătatea fizică pe care mi-o dă, în momentul de față mi oferă și sănătatea financiară. Ceea ce în momentul de față, cu această izolare, pentru mine este foarte relaxantă această izolare și pot să fac acest live pentru voi. Și mă bucur că am luat taurul de coarne să fac acest live pentru voi. Asta este o statistică din 2012 a Organizației Mondiale a Sănătății. Ei, cam ce se întâmpla în 2012? 17,3 milioane de decese din cauza bolilor cardiovasculare, 7,5 milioane din cauza cancerului, diabet 1,2 milioane și asta se întâmpla în 2012. Oare care este statistica în momentul ăsta? Sunt foarte curios să o găsesc. Asta este un slide care pe mine mă amuză și în același timp mă îngrozește. Câți ne regăsim oare în imaginea de sus?
cu pizza, hamburger, cola, diet cola, cartofi prăjiți, gogoși cu gaură. Wow, sunt delicioase. Dar nu vă dați seama cât de mult rău pot să facă acestea. Pe lângă asta, produsele cosmetice, care sunt îmbogățite, să-i spunem, cu fel de conservanți, care în momentul în care le pui pe piele, e bine, îți ajung în sânge. Este extraordinar. Toxicitatea de care dispunem din belșug, și pot să vă spun că stresul este o cauză fatală pentru sănătatea noastră. Dacă nu ne odihnim, dacă nu dormim bine, dacă nu bem minim 2 litri de apă pe zi, dacă nu mâncăm cât de cât sănătos și să facem sport, avem toate șansele să ajungem o statistică și nu o statistică de aia bună. Am aici 3 poze. În stânga sunt celulele umane sănătoase în cultură. Ele în laborator foarte bune, foarte relaxate, după cum se vede. În imaginea cu numărul 2 sunt aceleași celule peste care a fost turnat un pic de ulei în care s-au prăjit diverse lucrușoare pentru fast food. Iar în imaginea 3 sunt celulele din prima imagine cu același ulei, dar peste care s-au pus și niște antioxidanți, și anume o zeamă de lămâie. Nu putem să fim în imaginea cu numărul 1 referitor la celulele noastre, dar măcar haideți să fim în imaginea cu numărul 3, unde pe lângă faptul că mâncăm cum mâncăm, haideți să punem în corpul nostru și ceva bun care să repare aceste celule. Solul, de asemenea, în 1980 era plin de substanțe bune. În momentul de față, solul este foarte, foarte sărăcit din cauza substanțelor cu care este stropit în fiecare sezon. Culturile nu mai sunt o dată pe an. Sunt câte 2, 3, 4 culturi pe an. Oare cum se întâmplă asta? Industrializarea agriculturii, oare? Asta e întrebare pentru voi lansată. Da, dragilor, agricultura industrializată. Suntem într-adevăr foarte mulți și pământul nu poate să mai producă în ritmul în care producea. Trebuie să avem 2, 3, 4 culturi pe an pentru a hrăni toată populația. Deci, roșiile mai au gustul de odinioară sub nicio formă. Păsările sunt ținute și crescute în cuști, nu mai aleargă în curte libere, drept urmare nici măcar carnea lor nu mai este ce a fost odată. Și de asta, părerea mea că ar trebui să trecem un pic la alimentația organică. Nu zic că organic înseamnă foarte sănătos. Nu sunt stropite cu 160 sau 180 de elemente. Sunt stropite doar cu 4 sau cu 5. Este o alegere mult mai bună decât agricultura industrializată. Facem sport? Haideți să facem sport, dragilor. Și pe lângă astea, haideți să punem în corpul nostru ceva în plus față de ceea ce ne oferă în momentul de față piața, și anume nutriție de calitate. Și aici intervine stilul de viață USANA, care nu înseamnă doar micronutriție, macronutriție și îngrijirea pielii. Înseamnă efectiv un stil de viață. Minte, trup și suflet. Este o triadă care mie îmi place foarte mult. Să vorbim un pic despre USANA. Ce înseamnă USANA și ce m-a atras, unul dintre lucrurile care m-a atras pe mine la USANA? Și anume, pentru că este fondată de un om de știință. Nu este fondată de un marketer care a cumpărat 3 de-astea formule și le pune pe piață. Nu! Sunt formulele dezvoltate de către doctorul Myron Wentz, care a fondat în 92 USANA și care este unul dintre cei 5 cei mai reputați
oameni de știință din lume pe segmentul lui. Are 2 doctorate în microbiologie și imunologie. Ce face el? Mulțumesc, dar nu pot. Creează suplimente de calitate farmaceutică destinate întreținerii sănătății cu ajutorul nutrienților, concepute pentru a menține sănătatea celulelor organismului. La USANA lucrează în momentul de față peste 60 de oameni de știință. Acolo, ca să aveți idee, nu intri direct de pe băncile facultății, sub nicio formă. Intri ca și cercetător la USANA doar dacă ai cel puțin un patent în nume propriu. Și aici îl aveți în dreapta jos a ecranului pe doctorul John Cuomo, care numai el are peste 20 de brevete și patente în nume propriu. Un alt lucru foarte drăguț la USANA, sunt super certificați. Și nu spun ei că sunt cei mai buni, spun organisme externe că sunt cei mai buni. Și aici vin cei de la NSF care le certifică produsele pentru calitatea lor și că nu au substanțe dopante. La fel și Informed Choice este o certificare pentru substanțe dopante și certifică că sportivii pot să le ia cu încredere. Good Manufacturing Practices, United States Pharmacopeia, care le dă dreptul să existe în Cartea Doctorilor, din Statele Unite, Australia, Canada, parcă. Și aici vreau să fac un alt live în care să explic ceea ce înseamnă certificările. Consumer Lab este cel mai incisiv laborator de teste din lume. Ce fac ei? Cumpără de pe net produsul, îl testează, după care îți spun pe site-ul propriu rezultatul. Nu există cale de mijloc aici. Ori ești bun, ori nu ești bun. De asemenea, în 2018 și 2019 USANA a luat premiul pentru biotehnologie, cea mai bună companie de nutriție din lume pe anul 2018 și 2019. De asemenea, este asociat ca și partener cu Dr. Oz Show. Cine nu a auzit de Dr. Oz? Cel puțin în perioada asta de pandemie, eu l-am văzut de vreo 3 sau de vreo 4 ori live. De asemenea, Nutraveris, care este un organism de certificare din Europa, și surpriza a fost ca în 2019 să vedem USANA pe primul loc și în Europa, nu numai în state. Absolut toate produsele pe care ei le fac le validează cu institute de prestigiu din lume. Și aici este Linus Pauling Institute, Universitatea de Medicină din Utah, Universitatea de Medicină din Sydney, Institutul Internațional Tosh, Institutul Ortopedic Tosh. Și o universitate la care am să revin este Universitatea de Medicină din Colorado. De ce este diferită USANA? Ei bine, ingrediente superioare și super certificate, formule echilibrate și fondate pe știință, echipa acreditată de experți științifici. Tot ceea ce vedeți acolo sunt certificările lor. Ce game de produse au USANA? Au micronutriție, macronutriție, îngrijire orală și îngrijirea pielii. USANA este furnizorul oficial de suplimente nutriționale pentru foarte multe federații. Cea mai dragă federație pentru mine personal este WTA, pentru că sunt jucător de tenis, și Women Tennis Association. Asta înseamnă că Simona Halep este cu USANA de la începutul carierei ei. Este compania anului în 2019, marca numărul 1 în vânzări directe în funcție de satisfacția clienților. Numărul atleților de performanță și olimpici care au încredere în USANA este mai mare decât cel al atleților care
aleg orice alt supliment de nutriție din lume. Peste 40 de milioane de mese în 26 de țări din 2012. USANA are cu ce se mândri. Și am aici în față cel mai galonat produs al lor, se numește Cellsentials, este compus din 2 flacoane, Vita Antioxidant și Core Minerals. Este produsul pentru toată lumea, aș putea spune. Și de ce este așa extraordinar acest produs? Are 5 brevete în el, 3 din tehnologie Intelligence, care este brevetul USANA sau un curs de brevetare. Este o schemă de fitonutrienți care stimulează comunicarea celulară, Poly-C, care este de asemenea vitamina C brevetată de USANA, și Olivol, la fel un brevet al USANA. Certificat și clasificat numărul 1 în Europa de către Nutraveris, utilizat de mii de atleți olimpici și de renume mondial. Fabricație conform normelor farmaceutice. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ce scrie pe etichetă se află în etichetă, nu are contaminanți, pesticide, OMG-uri, metale grele, etc. Și aici este o panoplie de vitamine și minerale. Cei de la USANA spuneau că în momentul de față, tehnologic, din punct de vedere științific, este tot ce au putut să pună uman în acest complex de vitamine și minerale. Pe lângă ce au USANA pentru adulți, au și pentru copilași. Același produs, numai că este făcut pentru copii între 4 și 18 ani. Se numește Bodyrox. Produse pentru sănătatea inimii. Le aveți aici de față. Cellsentials cu proflavanol, cu biomega și vitamina D. Produse pentru susținerea sistemului imunitar. Proglucamiun, USANA Booster C este un complex fantastic de vitamina C și vitamina D. Produse pentru sănătatea oaselor și articulațiilor. Oare câți oameni din România sau pe câți ați auzit că îi dor încheieturile, că îi dor articulațiile, monturile? Ei bine, asta ar putea fi rezolvată, zic eu, destul de ușor dacă s-ar renunța la produse lactate, la gluten. Sunt mici alegeri pe care putem să le facem. Produse pentru susținerea, aș putea spune, al eroului din corpul nostru. Ficatul. Aici este hepasilul și probioticul. Despre produse am să fac și am să le explic mai pe larg într-un live viitor. Și aici absolut toate produsele de micronutriție pentru ce sunt bune. Procosa este practic produsul pentru care eu am intrat în USANA, care este pentru sănătatea oaselor și articulațiilor. Proflavanolul pentru sănătatea inimii, imunitate, sănătatea articulațiilor și pentru piele. Pentru că, de ce este pentru piele? Pentru că sporește producția de colagen. USANA Biomega pentru inimă, funcție cerebrală, oase și articulații. Pentru că nu poți să pui cel mai bun ulei într-un motor de mașină, dar în corpul tău să nu pui. Hepasilul pentru ficat și probioticul pentru imunitate și digestie. Produse pentru sănătatea bucală. Și aici iarăși este o inovație a celor de la USANA. Probioticul oral. Plus pasta de dinți pentru albirea dinților. Există aici gama de macronutriție. Ce înseamnă asta? Sunt două tipuri de shake-uri care pot înlocui o masă. Este gama My Smart, care are indice glicemic spre 0, și gama Nutrimil cu indice glicemic 25 și două arome savuroase de ciocolată și vanilie. Aici v-am pus o imagine cu
programul de 28 de zile pe care îl are USANA, cu shake-urile și vitaminele Essentials, cu antioxidanții și mineralele, este un program creat de către doctori, aprobat de Institutul Sanoviv și super certificat. S-a făcut studiu clinic aici împreună cu Universitatea de Medicină din Colorado, despre care vă spuneam că am să revin la ea, și tot studiul clinic a fost publicat în revista Obesity and Weight Management cu rezultate fantastice. Este același program de 28 de zile, dar de data asta cu shake-urile Nutrimil cu indice glicemic 25 pentru cei care nu pot să renunțe chiar de tot la dulce. Gama de creme Celaviv, care au o istorie fantastică în spate, fără parabeni și testate dermatologic. Înainte de gama Celaviv era gama Sanse, istoria ei fiind foarte nostimă din punctul meu de vedere. Cuplurile se duceau la Institutul Sanoviv pentru detoxifiere, le detoxifiau, trimiteau cuplurile acasă într-o stare foarte bună și când reveneau după un an, culmea, doamnele erau mai intoxicate decât domnii. De ce oare? Din cauza produselor cosmetice. Și atunci doctorul Wentz a luat inițiativa și timp de 10 ani a cercetat și a făcut o gamă de creme pentru îngrijirea pielii, prima din lume fără niciun agent de conservare toxic. În momentul în care au scos tehnologia Intelligence, au schimbat și gama de creme Celaviv și au integrat acea tehnologie Intelligence inclusiv în gama de îngrijire a pielii. Să trecem un pic la sănătatea financiară. Ce oferă USANA? O gamă unică de produse pentru a susține sănătatea optimă și o oportunitate nelimitată de afaceri. Care sunt beneficiile? Costuri scăzute de pornire a afacerii, venit rezidual acumulat, amplificat în timp, program de lucru flexibil pentru a petrece timp cu familia și cu prietenii. De exemplu, în momentul de față eu sunt acasă, copiii mișună pe aici, i-am rugat frumos să facă liniște, ceea ce le și mulțumesc că au și făcut. Creșterea afacerii având susținerea unei echipe și beneficiul de a alege oamenii cu care doriți să lucrați. Câștigarea unui procent generos din profiturile din vânzarea produselor și șansa de a fi propriul șef. Șansa de a fi propriul șef am crezut că am în 1990, în 2004, când mi-am făcut propria firmă de arhitectură. Eu atunci am crezut că voi fi propriul meu șef. Nu. Atunci am fost sclavul meu. Sclavul afacerii mele, aș putea spune. În momentul de față pot să spun că mai am puțin și chiar ajung la libertatea pe care mi-o doresc. Cum puteți să intrați în business? În momentul de față, costurile kitului de inițiere, de a intra în afacere alături de noi, este zero. Singurul lucru pe care trebuie să-l faceți pentru a vă activa 3 centre de afaceri este să-ți iei produse pentru sănătatea ta și a familiei tale. De asemenea, USANA vine și cu promoții. Aveți în partea din dreapta cu gama de creme Celaviv. Și aici e de discutat. Peste 100 de milioane de oameni din întreaga lume lucrează în prezent în domeniul vânzărilor directe. Nu mă credeți, nu? Ei bine, chiar așa este. Și aici este un slide ca să vă demonstrez acest lucru. Vânzările directe în momentul de față sunt cât industria jocurilor video și industria alimentară la un loc. Wow! Da, asta este wow! USANA se află în peste 24 de țări.
Iar în 2018 ne-a dat șansa să fim alături de ei și au deschis atunci Italia, Spania, Germania și România. Este ceva, dragilor. Oare câți dintre noi nu avem cunoștințe în Italia sau în Spania? Câți compatrioți de-ai noștri nu sunt în afară? Sunt o grămadă. Usana recompensează munca în echipă. Poți să câștigi un comision inițial de până la 20% din vânzările proprii și din volumul de vânzări a echipei tale. Bonus pentru comenzile clienților privilegiați, și anume 10% la fiecare achiziție efectuată de un client preferențial nou, ne intră nouă direct în buzunar. Un bonus corelat pe viață, și anume este vorba de o calificare, Platinum Peacesetter se numește, dar într-un alt video pe care am să-l fac dedicat pentru afacerea Usana. Vorbeam de stimulente. Da, este vorba de excursii pe care Usana ni le dă în momentul în care suntem lideri în echipa lor. Și anume, pot să vă spun că în toamnă voi pleca la Marbella. Promoții Usana. Pentru a intra în business aveți nevoie de 100 de puncte în produse. Ei bine, ce înseamnă 100 de puncte? Înseamnă aproximativ 760 de lei. Spuneți-mi o altă afacere, afacerea tradițională, în care puteți porni cu 760 de lei. Mă îndoiesc că nici măcar SRL-ul nu-l deschideți cu 760 de lei. Să nu mai spunem de spațiu, chirie, mobilier și restul. Ce vă doriți să fiți? Client sau asociat al nostru? Cum spun cei de la Usana, distribuitori independenți. Este doar o chestiune de alegere. Și nu uitați, nu vă țineți ouăle în același coș. Trebuie tot timpul să avem un plan B pentru sănătatea noastră financiară. Și bineînțeles, Usana, cea mai sănătoasă familie de pe pământ. Aici eu am terminat prezentarea mea. Vă rog frumos, în cazul în care aveți întrebări, să-mi scrieți în privat. Aveți contactul meu pe burtiera acestui live, aveți numărul meu de telefon, aveți Instagramul Corp Sănătos, pagina de Facebook Ionuț Ciurea Corp Sănătos. Scrieți-mi și haideți să intrăm în contact. Haideți să facem o diferență în viața noastră și a tuturor celor pe care îi cunoaștem. Ionuț Ciurea este numele meu. Ne auzim cu siguranță săptămâna viitoare. La revedere!